Bună, eu sunt Călățică, da? Călățică Applejack. Și astăzi am ceva pentru voi. A doua. Deci, nu pot să cred. E ceva nou din seria My Little Pony, cea mai veche serie. De fapt, cea mai nouă. Taci din gură. Așa, și o să despachetez să văd ce este înăuntru. O, frate, sunt așa de curioasă. Am dat jos chestia aia. Speram că odată cu ea se desface și asta. E o casă? Ciudat. Cum se deschide? Cred că așa. Și poneiul e... Auci! Ce drăguț este! Doamne, este așa de drăgălaș. Nu știu ce nume să-i dau. Cred că Filip. Aici un sticker. Filip îi place să citească. Aici nu știu ce este. Și o hârtie cu toți ponei care sunt. Îl cheamă Blue Boy. Pe acesta. Și bomboneți. O rămân de astea. Cred că știu ce trebuie făcut. Uite, cred că asta trebuie pusă aici. Stai că n-am pus-o dreaptă. Aici. Și chestia aia cu numele trebuie pusă dincolo, mai departe. Frate. S-a desfăcut cu totul. Cred că este gata și de aia. Doamne, asta nu-i sticker. Și tot. E gata. Călățică. Scuzați și am scuzați. Ce asta? Știu. Cred că îi se pune aici. Am mai văzut în niște fete care purtau așa chestia asta. Și era o casă foarte bună. Doamne! Scuzați, dar păcat am o problemă cu camera asta, că nu mai stau, fratelor. E bine dacă stai tu așa. Da, și în ea o să pun pe Blue Boy. Da. Deci, și bomboanele. Da, bine, fine, bomboane o să le ascult. Deci, cam așa arată poneiul. Înăuntru. Dă-te-n... Scuzați, dar nu dă camera, băi! Deci, cam așa e jucăria. Arată bine. Seamănă cu Luna. Da, pentru că are păr așa, dar seamănă mai mult cu Trixie. Trixie l-are așa. Și hârtia. Doamne. Hai să vedem care sunt toți ponei.
Primul este Fortress, după Blue Boy, Sunseeker, Crystal, Apple Defense, Top Cheats, Andreas, Howard și cam astea toate. Da. Ce ca să spun aici? Bomboanele și stickerul ponele. O, Doamne, iar să fie. Deci, cam așa arată și mulțumesc și la revedere!